ține de gură. Să nu fie ruptură ceva. Deci dacă filmezi, mă duc acum la interior și îți iau și telefonul. Îți iau și telefonul și fac. Isabel, aici Adriel. Hai, da, sta. Bă, n-a pornit! Bă, nu te băga, mă! 3, 2, aproape, start! Și... Oooo, nasol! Hai, deci ce l-am pus, ai filmat, mă? Am filmat, am filmat. Ia, un gest cu versus domnie. Bă, stai mă, cum începe? Hai că am să pun un țeap aici. 2, go! Dă-i. Gata, mă, Daniel, spune Daniel. inginerul din barieră. Mamă, că e trișeară! Nu da, Bă, trage-mă. Nu fac, dați. Bă, nici nu ne frica la mine. 2, Păi nu te bucuri și exact, ne mai bine de necări. Hai, mă, hai. bă, dar nici nu s-a forțat. Păi tu să te-ai doar așa. Hai, gata. Sală, dă-i sală. Dă-i sală. Dă-i și la aer. Nu știu cum apuc. Cum îți apuc dacă stai... Apuci așa! Vezi? Asta cu mâna așa făcea el. Corect, așa. Deci e ilegal. Dreapta în capă. Hai, arată că ai făcut sală. Hai, a câștigat a câta suntem, a 10 ave. Da, a 10 Păse cu vedetele. Da, că la mine. Ăsta e cel mai mare sclav. Bă, îți mai place de Naomi?